Hei tu! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Oricare este cazul, eu mă bucur din suflet că ești aici și că ești cu mine, așa că hai să pornim cu video. Bună dragilor, eu sunt Maria și am revenit cu un nou material. Astăzi o să vorbim, după cum probabil ați văzut și din titlu, despre cum mi-am dat eu demisia și mai important despre cum mi-am dat eu demisia a fost impactul pe care l-a avut asupra mea și asupra oamenilor din jurul meu. Pentru că, după cum prea bine știți, în momentul în care îți dai demisia, sunt anumite prejudecăți pe care lumea le aruncă spre tine, direct sau indirect. Ei bine, nu vreau să vorbim astăzi strict despre cum mi-am dat demisia, pentru că nu cred că vă interesează neapărat povestea, ci vreau să tragem niște concluzii și să vă dau niște sfaturi pe care eu le-am înțeles abia mai târziu. Înainte de sfaturile pe care vreau să vi le dau, o să vă povestesc pe scurt motivul pentru care eu am demisionat de la singurul meu loc de muncă, adică de la jobul de cameristă. Ne facem confortabil, dacă nu v-ați făcut încă o cafea sau un ceai, vă sfătuiesc să o faceți, pentru că, fraților, e luni dimineață și știm cu toții că e greu. Chiar dacă poate mă urmărești luni seară, oricum e luni, tot meriți un ceai sau o cafea. Povestea începe în anul 2016, pentru că eu în luna iunie am demisionat, dar de prin luna martie-aprilie începusem să îi cer șefei mele mai multe ore, pentru că eu, primind bursa de la stat, bursă care cere anumite lucruri ca tu să o poți primi ca și student european. Nu primești pur și simplu bursă pentru că respiri pe pământ danez, nu. Primești bursă doar dacă studiezi în Danemarca, vii dintr-o țară europeană și 3 ai un job part-time care îți oferă un minim de undeva în jur de 43-45 de ore lunar. Ei bine, șefa mea avea un obicei foarte interesant de a-mi da ore undeva în jur de 38 sau 39, deci cumva chiar la limită de cât îmi trebuia. Și lucrul acesta mi-a cauzat foarte multe probleme cu statul și cu sistemul de bursă. La un moment dat, după cum v-am zis, am început să-i cer mai multe ore, pentru că sincer mă săturasem să dau banii înapoi la stat pentru niște chestii atât de stupide cum ar fi 5 ore lipsă în acel cadru lunar. Ea m-a refuzat aproape de fiecare dată, erau luni în care îmi dădea orele necesare și luni în care nu. Ceea ce pentru mine era foarte frustrant, pentru că, sincer, să cer câteva ore în plus nu mi se pare o promovare sau o mărire a salariului. Pur și simplu îi ceream practic o zi în plus de muncă pe săptămână sau să mă țină 2 zile, 2-3 ore în plus. Nu era mare lucru. Dar pentru ea și pentru modul ei de a fi, caracterul ăla al ei fantastic, era extraordinar de mult de cerut. Replica ei de fiecare dată era că sunt alții care merită orele alea mai mult decât mine și, sincer, în ziua în care mi-am dat demisia, am zis, da, păi spune-mi cine merită mai multe ore decât mine, pentru că deja, cum să vă zic, se adunaseră în mine nu numai că nervi, dar nu mai aveam răbdarea să am de-a face cu un om ca ea, un om care îmi dă niște argumente care nu au nicio bază solidă, nu au nimic în spate, sunt numai vorbe goale. Ideea e că în ziua în care mi-am dat demisia, eu am venit mai repede la muncă special ca să apuc să o prind și pe ea și să pot să vorbesc despre lucrurile astea între 4 ochi, nu printr-un mesaj și nu de față cu alți colegi, pentru că aceste lucruri mie mi se par că sunt mai sensibile și sunt de o intimitate în așa fel încât eu vreau să vorbesc numai cu ea ca să nu audă gura lumii de ce vreau să-mi dau demisia sau de ce vreau mai multe ore. Sau ce prostii scoate ea pe gură. Și după cum am spus, am venit mai repede la muncă undeva în jur de jumătate de oră înaintea programului meu, m-am dus la ea în birou și ea m-a ignorat, efectiv m-a ignorat. Am intrat, eram în pragul ușii, cum s-ar zice, ușa era deschisă, evident, ea era la telefon și îi zic hai și măcar nu se uită la mine. Am stat acolo câteva secunde, probabil preț de vreo 30 de secunde și mă întrebam dacă să plec și să încerc în altă zi sau să mai zic o dată bună. Deja cumva eram un pic iritată. În fine, termină de vorbit la telefon, îmi zice, erai aici, eram pe bune, chiar nu observi, gândiți-vă că biroul era foarte mic, adică nu era ca și cum sunt în pragul ușii și ea nu mă vede, fiindcă are 300 de metri pătrați biroul ăla și... În fine, intru înăuntru, mă așez pe scaunul din fața ei și îi zic, bună, eu am venit astăzi să te rog frumos dacă se poate, dacă există posibilitatea de a-mi da câteva ore extra. Eu, ca să primesc ore extra, practic ceream și tura de seară, tura de late maid, adică de cameristă de noapte, unde dacă sună clientul și are nevoie de ceva extra, tu trebuie să te duci, trebuie să-ți pregătești materialele pentru ziua următoare, nu numai ale tale, dar și a colegilor, să reîncarci sticlele cu chimicale și multe alte mici task-uri pe care le faci seara. Da, era o parte mai ușoară a jobului și nu zic, poate erau și alți oameni în hotel care își doreau și sigur erau, că e practic o avansare destul de drăguță. Dar eu ceream ziua asta, una pe lună măcar, ca să pot să-mi fac diferența aia de ore de care aveam nevoie. Și replica ei a fost că sunt alții care merită mai mult ca mine. Sincer, la momentul respectiv, singurii care meritau mai mult ca mine
Erau cei care deja erau în poziția aia. Și nu vreau să o zic ca și o reflexie a ego-ului meu. Nu, o zic simplu bazat pe faptele pe care le știam cu toți în momentul respectiv. Eu chiar îmi făceam treaba foarte bine și meritam, din punctul meu de vedere cel puțin, poziția respectivă măcar o zi pe lună. Iar din când în când mai îmi dădea shift-ul ăsta, dar dacă mi-l dădea pe ăsta, îmi tăia alte zile, deci tot nu făceam orele. Practic eu îi ceream un weekend pe săptămână să mă lase să am și postul ăsta. Era mult mai obositor, nu mă înțelegeți greșit, să stai până la hotel până la 11:30 noaptea chiar nu este drăguț. Dar nici asta nu voia să-mi dea. În fine, trecând peste detalii, mi-a spus că alții merită mai mult decât mine jobul, am întrebat-o foarte frumos și politicos, încă prea politicos, cine anume, vreau să aud un nume. Nu o să mă duc să țip la omul ăla sau să mă cert cu el, dar vreau să aud și eu un nume, vreau să aud cine merită mai mult ca mine, cine ți-a venit ție mai mult din timpul liber decât ți-am venit eu. Cine a acceptat atâtea prostii mai mult decât mine? În fine, n-a avut să-mi dea un nume, bineînțeles a zis că foarte multe persoane eram. Băi, ești nebun, nu poți să-mi dai un nume, dar sunt foarte multe persoane. Irelevant, ideea a fost că m-a tratat așa cumva cu o nonșalanță și o ignoranță teribilă, adică pe ea practic o durea în cod de cererea mea, așa că am ales să mă doară și pe mine în cod de jobul ei și am zis, ok, păi în cazul ăsta vreau să demisionez. O mică paranteză, înainte de asta, cu vreo 2 săptămâni, am primit avertizare. Ei bine, ai voie să ai 3 avertizări până ești dat afară. Vreți să vă zic de ce am primit avertizare? Pentru că am fost liberă în ziua în care mi-am cerut liber și pentru că eu am compensat ziua aia deja cu alta. Dar nu i-a convenit că am plecat ziua respectivă. Ideea e că eu am anunțat că plec. Nu pe ea, dar am anunțat supervisorul care era în locul ei pe weekend, fiindcă șefa nu venea în weekend la muncă, doar sclavii lucrau. Ea era acasă și își număra probabil banii din bonusurile noastre. Dar eu am raportat că vreau să plec în ziua respectivă și nu era că plec să mă duc să mănânc o înghețată. Eram în Spania. Adică era o vacanță plănuită, plătită, cumpărată, tot, să plec și era o zi de care aveam nevoie extra față de cele pe care le aveam liber de obicei. Eu am compensat ziua aia înainte să plec. Practic eu am cerut o duminică liberă și am lucrat vinerea ca să compensez ziua de duminică. Deci nu a fost ca și cum eu aveam de lucrat weekendul și o jumătate de weekend, adică duminică, eu am plecat așa de capul meu. Nu. Ideea este că sâmbătă am impresia seara, supervisorul care știa de la mine că voi pleca pentru că era femeia cu care am vorbit, a anunțat-o pe șefa, ca probabil să-mi creeze mie niște mici probleme. Eu înțeleg că tu vrei să-ți crești poziția și că vrei să-ți mărești salariul și să dai bine în ochii șefei, dar sincer, ați mânca colegii de fund că nu am altă replică. Nu e un lucru foarte fain de făcut. În fine, nu contează, oricum am plecat de la jobul respectiv, dar ideea era că oricum era un mediu toxic în care toată lumea avea ceva rău de spus de colegul de lângă, dar nimic ceva bun, pentru că toți voiam să dăm bine la șefă. Mă rog, zic toți, eu nu eram în cazul ăla. Eu tot timpul am spus adevărul și tot timpul am făcut lucrurile cum trebuie, dar alții aveau și altele în program. Revenind la subiect, eu am anunțat, am compensat ziua respectivă, dar femeia cu care eu am vorbit s-a gândit să o anunțe pe șefă. Și bineînțeles, sâmbătă seară, în condițiile în care eu duminică aveam avionul, îmi trimite un mesaj că Maria, vezi că mâine ești la muncă și am zis nu, draga mea șefă, mâine nu sunt la muncă pentru că eu am anunțat că nu pot să vin, pentru că nu sunt în țară. Și mi-a zis foarte simplu și frumos, dacă mâine nu te prezinți la muncă, îți voi da avertisment. În fine, i-am zis că eu plec, mi-a zis că, păi da, în cazul ăsta o să vorbesc cu șeful de la nu știu ce bla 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 departament și îți va da avertismentul. Bine frate, nicio problemă. Weekendul viitor m-am întors, ea nu a fost din nou la muncă, trebuia să-mi dea avertismentul și cumva am ajuns în punctul în care mi-a dat avertismentul în ziua în care eu am venit să cer ore extra, adică ziua de care vă vorbeam, în care mi-am dat și demisia. A fost foarte amuzant, pentru că avertismentul ăla nu mai are niciun fel de valoare în momentul în care eu îmi dau demisia. Și totuși m-a pus să-l semnez. Femeia, înainte să-mi printeze demisia, mi-a printat acel bilețel cu avertismentul că, vai doamne, am plecat fără să anunț și eram, mamă, e atât de plin de bullshit ce îmi dai tu mie aici, încât nici nu pot să concep de ce o mai faci, dar probabil era orgoliu ei că mi-a dat mie avertisment și eram, da frate, în 2 ani jumate îmi dai avertisment pentru un lucru pe care eu practic nu l-am făcut. Dar în fine, dacă te bucură, eu îl voi semna. Dar am întrebat-o înainte, mai are rost să-l semnezi ținând cont când dau demisia? Da, Maria, este foarte important. În fine. Am semnat foaia, i-am cerut demisia, femeia a fost oarecum șocată că mi-am cerut demisia, ținând cont că eu pe atunci aveam 21 de ani și se gândea, asta e oricum proastă și acceptă ce fac eu, de ce să nu o fac în continuare? Ei bine, când i-am zis că vreau demisia, am șocat-o. Și cred și eu, pentru că niciodată nu am zis nimic rău, niciodată nu am comentat, am acceptat fiecare lucru groaznic și fiecare nedreptate pe care ea a făcut-o la adresa mea. Dar data aceasta, deja cumva începusem să cresc, începusem să cunosc oameni, m-am mai deșteptat, m-am maturizat, am prins mai mult curaj și am înțeles că trebuie să am curaj
curajul de a vrea mai mult de la mine. Pentru că eu rămânând la acel job și acceptând în continuare, scuzați limbajul, căcaturile din partea ei, probabil aș fi decăzut în loc să cresc. Și am zis, destul. Ăsta e momentul în care pun punct. Așa că fain frumos, mi-a printat demisia, am semnat-o, i-am zis ceau și la revedere, încă am fost și fată bună pentru că am acceptat să-i vin la muncă weekendul care urma pentru că știam că este o perioadă aglomerată și am zis oricum plec, hai să-i las impresia că oricum eu am fost omul bun pentru că așa este și cumva să înțeleagă că ea chiar pierde un om de valoare. De ce mi-am dat demisia fix atunci? 1. Pentru că a fost faza cu avertismentul și cumva m-a scos din sărite. 2. Pentru că oricum se umpluse paharul ăla de mult prea mult timp. Și 3. Pentru că începea sezonul de vară și chiar începuse oarecum, unde hotelurile sunt cele mai aglomerate și au nevoie de oameni ca de apă. Și am știut lucrul ăsta, am vrut să o lovesc unde o doare mai tare, nu vorbind urât, nu făcând plângeri, chit că sincer m-a bătut un pic gândul să merg la sindicat și să-i dau în judecată pentru multele chestii pe care le-au făcut, dar nu am făcut-o fiindcă nu mai avea niciun sens și am vrut pur și simplu să înțeleagă cum o să fie locul ei fantastic, hotelul ei minunat, fără un om de bază. I-am venit weekendul ăla la muncă, a fost fabulos, am știut că plec de acolo, a fost fantastic. Deci sentimentul de a-ți da demisia dintr-un loc în care, cum să vă zic, nu primești nimic decât un salariu mizer, un tratament îngrozitor și numai cuvinte urâte și vorbe auzite. Erau lucruri în hotel despre mine pe care eu nu le cunoșteam despre mine. Adică e ceva ca un fel de liceu în care nu te suporți cu o colegă și colega aia spune numai chestii nașpa despre tine în toată clasa și apoi auzi lucruri pe care tu nu le știi despre tine. Cam asta era și la hotel. Nu vă imaginați doar pentru că erau adulți în hotelul ăla, fiindcă erau și maturi. Nu erau maturi. Nu. În fine, asta este povestea, așa mi-am dat eu demisia, neavând un plan B. La momentul respectiv nu aveam alt job și, sincer, nici nu m-a interesat pentru că plăcerea de a pleca de la acel hotel bătea orice altă problemă. Între timp mi-am găsit altceva și mi-amintesc foarte clar că mi-a spus o prietenă care încă lucra acolo că a auzit-o pe șefă zicând că las că se întoarce ea înapoi, că o să vadă că nu angajează nimeni. Surpriză, draga mea, m-am angajat și pe un salariu cu 50% mai mare. Da. Dar eu sunt proastă și nu-mi găsesc, stai liniștită, tu ai fost o șefă de nota 10. Asta ca să vă dați seama că femeia și în lipsa mea încă mă vorbea de rău. Și acum, revenind un pic la ideea cu ce spune lumea când îți dai demisia, eu am auzit destul de multe chestii în jurul meu în momentul în care lumea a aflat că mi-am dat demisia. În primul rând a fost panică. Cum adică ți-ai demisia? Păi tu nu ai alt job, păi tu ai bani strânși, păi ce faci? Păi cum? Și ca să nu mai zic că toată vara după ce mi-am dat demisia am călătorit în toată Europa. Mă rog, nu chiar toată, dar în 5 țări europene am avut sejururi de minim 5 zile. O să fac un video și despre asta pentru că am foarte multe metode faine de a călători destul de ieftin și vreau să le împărtășesc cu voi. Dar ideea era că eu după ce mi-am dat demisia și cu toate că lumea spunea că mamă, cum, dar ce o să faci, de unde bani? Mi-am permis să călătoresc toată vara, n-am ajuns la fundul sacului. Și cum să vă zic, nici nu am fost nevoită să fur sau să cer bani altora sau să mă împrumut, să-mi fac credite și alte vrăjeli. Nu, pentru că mi-am strâns bani din timp, pentru că mi-am găsit un job relativ repejor și 3, pentru că am făcut lucrurile cu cap. Nu mi-am dat demisia pur și simplu fiindcă m-am enervat azi și nu mai am chef să lucrez. Nu, se adunaseră prea multe. Și sincer, eu sunt de părere că decât să stai într-un loc de muncă unde nu ești apreciat, ești jignit, nu vi se ascultă nimic, o dorință, o nevoie, absolut nimic, voi nu contați. Gândiți-vă în felul următor. Poziția pe care tu o ocupi poate fi ocupată de altcineva într-o secundă. Deci oamenilor ălora nu le pasă că ești tu sau că e altul. Da, tu ai deja experiența și faci lucrurile mai bune și mai repede, dar poți să înveți pe altcineva. E posibil ca prezența ta într-o anumită companie, indiferent de domeniu, să fie atât de ușor de înlocuit încât tu nici să nu-ți dai seama, tu să crezi că, hai, dacă plec eu îi nenorocesc. Mă, sincer, probabil a fost un mic impact că eu am plecat de la această firmă fix în perioada de vară, fiindcă știa că se poate baza pe mine și lucram mai mult cât noi eram la școală. Dar a găsit oameni să mă înlocuiască și asta vreau să vă zic și vouă. Nu stați într-un loc de muncă groaznic dacă, 1, aveți posibilitatea să vă găsiți altul și 2, nu vă simțiți bine. Eu înțeleg să accepți un loc de muncă fiindcă nu ai altă posibilitate și ești prins, ești într-un loc nașpa. Dar caută, nu sta pe loc, nu te obișnui cu ideea că aici o să rămâi toată viața. Pentru că dacă faci asta, tu accepti să fii călcat în picioare. Cumva îți amâni creșterea ta ca și persoană sau poate chiar o anulezi. Pentru că tu lucrând într-un mediu toxic cu oameni toxici, nu vei reuși să treci de acel nivel, decât foarte, foarte, foarte greu. Și oricum te vei învârti numai între viespi și numai între oameni care știu
doar să critique și să vorbească urât. Ai curajul de a vrea mai mult de la tine. Eu asta am reușit să ajung să am. Curajul de a-mi dori mai mult. Curajul de a lua această decizie și de a sări cumva în necunoscut, pentru că nu știam ce urmează. Nu știam dacă îmi voi găsi un job îndeajuns de repede. Dar mi-am salvat niște bani. Nu mi-am dat demisia pur și simplu și bă, stai, dar eu nu mai am bani. Nu vă sfătuiesc să faceți asta. Nu luați sfatul meu ca și cum te duci mâine la muncă și zici, bă, ba, picioarele, mi-a zis șeful ieri că n-am făcut o treabă bună și nu mai am chef de el. Nu. Faceți lucrurile cu cap. Asta vreau să vă zic și să rămână ideea de la videoul ăsta. Orice chestie vrei să o faci, gândește-o. Lucrurile făcute la impuls de foarte multe ori sunt greșite, mai ales când vine vorba de deciziile astea mai mari, cum ar fi să dai demisia sau să-ți cumperi o mașină sau, nu știu, să dai un mesaj fostului iubit. Da, și ăsta e un lucru destul de grav. În fine, ideea era că oamenii, după ce mi-am dat demisia, mi-au zis tot felul de chestii, cum că nu o să am bani și că nu o să mai găsesc alt job și că o să fie groaznic, că de ce mi-am dat demisia, că deja devenisem un om de încredere, tot felul de chestii de-astea. Practic, oamenii cumva vor să te vadă rău, nu vor să te vadă bine. Nu mi-a zis nimeni că bravo tu, felicitări, în afară de rude și de părinți, care bineînțeles că au fost super mega fericiți pentru mine, mi-a dat demisia. Dar au fost oameni care mi-au zis că, păi vai de viața ta, că acum nu mai găsești alt job. Cine îți dă ție câte ore ai nevoie? Și sincer să vă zic, am găsit un job mult mai bun, cu un salariu mai mare, mi-am făcut niște prieteni geniali la jobul ăsta. Nu mi-am auzit cuvinte și vorbe nașpa. Da, bineînțeles, nu toată lumea te place și mai sunt oameni care o să zică chestii. E normal, dar este o diferență între un om care spune o chestie o dată la nu știu cât timp și zilnic să auzi vorbe și chestii și bârfe și minciuni despre tine. Așa că nu vă blocați într-un punct în care voi știți că nu mai puteți crește, pentru că acolo a murit totul. Mă rog, impropriu spus, nu moare nimic, dar dispare posibilitatea ta de a te dezvolta și până la urmă noi asta trebuie să facem. Nu contează că ai 20, 30, 50 de ani. Dacă ești prins într-un punct în care tu nu te mai poți dezvolta, nu-ți aduce niciun fel de satisfacție, nu-ți place, nu absolut nimic și ai alt plan sau îți dorești mai mult, lucrează pentru visul tău. Nu poți să ai un vis și să te gândești la el fără să plănuiești, pentru că atunci este numai o imagine pe care o ai tu în cap. Nu este un lucru palpabil, nu este un lucru la care poți ajunge. Da, ai un vis, păi începe să faci ceva. Fă un pas, fă două, fă-ți un plan. Băi, uite, dacă azi fac chestia asta, mâine o să fiu mai aproape de visul meu. Înțelegeți ce vreau să zic? Lucrați la ceea ce vă doriți. Urmăriți-vă entuziasmul. Ăsta este un sfat pe care eu l-am primit de la fratele meu ani de zile și, sincer, la început poate chiar nu l-am înțeles cum trebuia. Dar de când am descoperit ce îmi place, s-a schimbat totul. Cu cât faci mai mult ceea ce nu-ți place, tu te micșorezi. Hai să facem o mică comparație. Cu cât lucrezi mai mult într-un domeniu care nu-ți aduce niciun fel de satisfacție materială, fizică, emoțională, de orice fel, tu te micșorezi, da? Dacă tu în timpul în care ești acasă, adică în timpul tău liber, nu faci nimic pentru visul tău, te micșorezi și mai mult. Și o să ajungi așa o puchineață de chestie, fără niciun vis, numai cu gândul, mamă, cum ar fi fost. Dacă măcar nu poți să schimbi jobul, cât ești în timpul liber, lucrează pentru tine, lucrează pentru ceea ce îți place, fă ceea ce îți place. Orice ar fi lucrul respectiv. Ai curajul de a face ceea ce îți place, ai curajul de a face ceva pentru tine, nu pentru job, nu pentru a plăti facturile, nu pentru mama, nu pentru tata, pentru că ești tu cel care contează cel mai mult. Dacă tu nu ești fericit, nu vei da randament niciodată. Și ăsta este un lucru clar și scris și povestit și explicat de zeci de mii de oameni. Dacă tu faci un job doar pentru bani, niciodată nu-l vei face la fel de bine ca unul care îl face din pasiune. Și eu am trăit asta pe pielea mea. Chiar dacă am avut joburi bune, am avut joburi în domeniul meu de la facultate, nu cred că am făcut cea mai bună treabă, pentru că nu-mi plăceau. Așa că aveți mare grijă pe ce vă consumați energia, pentru că la finalul zilei, dacă tu nu ai făcut nimic care să te satisfacă, vei fi mult mai obosit, mai sictirit și fără niciun chef de a doua zi, decât dacă, jumătate de oră din ziua aia ai lucrat la visul tău. Te las cu gândul ăsta, tu știi cum și în ce fel o vei face, dar te implor din suflet, lucrează pentru tine și investește în tine, pentru că tu ești cea mai bună investiție, tu vei aduce cele mai mari roade. Nu ce vrea fratele, tatăl, bunicul, pisicul sau mai știu eu cine din familia ta. Și ăsta a fost videoul de astăzi, dragilor. Acum știți și de ce mi-am dat demisia, cum mi-am dat demisia și ce am auzit în jurul meu în momentul în care am făcut-o. Din nou, nu vă blocați într-un loc în care voi știți că nu mai puteți crește, încercați să vă dezvoltați pe orice fel de plan,
Cât timp aveți, chiar dacă nu e foarte mult la început. Cu timpul, în momentul în care vei investi și mai mult, și mai mult, și mai mult în ceea ce îți dorești să faci, vei ajunge să o faci. Și știu că nu este ușor și știu că de a vorbi este mult mai simplu decât a face, dar credeți-mă că dacă tu chiar vrei să faci un lucru, vei ajunge să îl faci. Depinde doar de tine și de cât de mult te dedici. Aveți grijă cum vă folosiți energia, încercați măcar, poate nu zilnic, dar de câteva ori pe săptămână să lucrați pentru visul vostru, încercați să investiți timpul în voi și încercați să nu mai ascultați de gura lumii, pentru că gura lumii o să fie așa taca, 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 taca în continuu. Dacă vă luați după gura lumii, nu o să faceți niciodată nimic. Pentru că în timp ce asta o să spună fă-o mă că e fain, asta o să zică pe bune, chiar asta vrei să faci? Adică tu nu o să fii în stare niciodată să satisfaci pe toată lumea. Singurul om pe care trebuie să satisfaci ești tu. Atât a fost de la mine, vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în 5 zile cu videoul următor. Dacă ți-a plăcut ce am făcut astăzi, un like și un share să vadă și prietenii tăi, învață-i și pe ei ce înseamnă să-ți dai demisia și cum să o faci într-un mod inteligent și ne vedem cu videoul următor. V-am pupat!